Odată, un om sărac, lipit pământului, trecând prin fața unui palat, văzu în curtea lui câțiva meri încărcați cu fructe. Și erau atât de roșii și de frumoase merele, iar săracului îi era atât de foame, că deși era un om cinstit, de astă dată n-a mai ținut socoteală că merele nu erau în curtea lui, ci tocmai în curtea unui palat și sărind iute gardul, își culese câteva mere din cele mai pârguite și le adună în poala cămășii lui zdrențuite. Pasnicii palatului l-au găsit, l-au înșfăcat și s-au grăbit să-l ducă judecătorului să afle ce pedeapsă îi se va hărăzi. Până să ajungă în fața judecății, el a avut timp să mestece un măr și, neavând unde să arunce sâmburii, îi puse în buzunar. Era sărac omul care se înfructase din merele prințului, dar pe cât era de sărac, pe atât era de isteț. Ce-i trecu prin minte ca să scape de temniță? Ceru să fie adus în fața prințului, spunând că are o taină de dezvăluit numai prințului. Dat fiind că și ultimul condamnat are dreptul la o ultimă dorință, îi se împlini voia și se pomeni față în față cu prințul, care nici nu aflase încă nimic. Preaslăvite prinț, vreau să-ți ofer acest sâmbur de mere, îndrăzni omul cel sărac. Nu te înțeleg, îi răspunse nedumerit prințul. Vrei oare să mă jignești la mine în palat? Ce înseamnă acest sâmbur de măr? Dacă mâna celui ce-i sădește este mâna unui om cinstit, din acest sâmbur va rodi un măr ce va face mere de aur. Ți dăruiesc ție, luminate prinț, căci din mâna ta vor ieși mere de aur. Pe moment, prințul se înflăcără la ideea că în curtea palatului va crește mândru un măr cu mere de aur. Dar când se mai gândi puțin, își aminti că odată, pe când era mic, îi luase tatălui său din punga de catifea roșie câțiva bănuți de aur. Și atunci, tăinuindu-și sfiala din inimă printr-un prefăcut aer de îngânfare, se adresă sfetnicului său. Dacă ești om cinstit, vei sădi acești sâmburi în curtea palatului și din pomul ce va răsări vom culege apoi mere de aur. Dar sfetnicul se știa cât era de viclean și de prefăcut și cum mai lua câte un galben de la curteni pentru o vorbă bună la prinț, așa că nu se încumetă, ci îl arătă pe vistiernic. Cel mai cinstit din palat cred că e vistiernicul înălțimii tale. De ce nu i-ar sădi el cu mâna lui? Dar vistiernicul știa prea bine câți galbeni se strecuraseră și în punga lui din visteria prințului, așa că îl propuse pe capitanul armatei, dar și el știa că mai subțiază din solda soldaților în fiecare lună și, socotindu-l cel mai drept și mai cinstit pe judecător, se adresă lui. Judecător atotputernic, tu împarți dreptatea aici la palat. Tu ești cel mai vretnic dintre noi toți. Din mâna ta nu mai vor ieși cu adevărat mere de aur, așa cum de aur e și dreptatea ce-o împarți. Dar judecătorul se știa el prea bine, căci nimeni altul decât el lua galben de la vinovați și nevinovați, ca pedeapsa să fie mai aspră sau mai puțin aspră, după cum era învoiala cu banii. Văzând șovăiala prințului și mai ales șovăiala celorlalți, omul cel sărac îndrăzni să le spună supușilor. Voi care nu cutezați să vă dovediți cinstea în fața prințului, voi care vă temeți că vinovăția voastră va ieși la iveală, vreți să mă aruncați în temniță pentru câteva mere care nu sunt nici măcar de aur? Nu aveți dreptul să o faceți. Aflând și prințul despre ce era vorba, îi dădu dreptate bietului om și pe deasupra, din ziua aceea, îl făcu și sfetnicul lui, căci îi plăcu felul lui înțelept de a-i cunoaște pe oameni și de a-i face să se cunoască pe ei înșiși.